Pentru prima dată în Drobeta Turnu Severin, cetățenii au parte de piste de biciclete. Lucrările sunt în toi, iar în scurt timp, severinenii care circulă cu aceste mijloace de locomoție vor fi mult mai în siguranță. Această investiție prinde contur în Drobeta Turnu Severin. Primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, a reușit să atragă fonduri europene pentru piste de biciclete pe o distanță de 14 km, atât pentru descongestionarea traficului pe o mare suprafață din oraș, dar în special pentru ca cetățenii să se poată deplasa în condiții de siguranță. E benefic pentru toți, și pentru cetățeni, și pentru turiști, pentru vizitatori, e bine. Sunt utile pistele. Arată bine. Văd că sunt marcate. Da, e ceva bun ce a făcut aici. Îmi place. E un lucru bun, doar că oamenii nu știu cum să-l folosească și cum să-l aprecieze, din punctul meu de vedere. Cetățenii sunt încântați de această investiție și speră să fie apreciată și utilizată corect. În acest moment continuă asfaltarea pistelor de bicicletă, urmând mai târziu a fi marcate. După cum s-a observat, s-a reușit obținerea agrementului tehnic pentru pistele de biciclete, s-au asfaltat. În continuare, proiectul derulează conform planului, iar în următoarele luni de zile, când se va mai apropia de final, se va și marca cu acele marcaje speciale. Bineînțeles, mai există anumite proceduri care între timp trebuie finalizate. În acest punct de vedere, cei 14 de kilometri de piste vor fi operaționali și vor fi la dispoziția cetățenilor din Drobeta Turnu Severin, a turiștilor, cât și a celor care au avut de suferit după ultima hotărâre de Consiliul Local, cei cu trotinetele și cei care nu mai au voie în zonele din apropierea Fântânii Cinetice și zona de promenadă Crișan, în mare parte. De asemenea, prin acest proiect, primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, își dorește să încurajeze dezvoltarea transportului urban alternativ, ce conduce la creșterea calității vieții, reducerea nivelului de poluare în municipiu și descongestionarea traficului.